Viața cu diabet DS2 a pacienților tratați cu Forxiga. Ce este Forxiga? Generalități despre diabet, alimentația sănătoasă, farfuria dumneavoastră trebuie să conțină neapărat. Ce este Forxiga? Forxiga este un medicament care se eliberează pe bază de prescripție medicală și este utilizat pentru tratamentul insuficient controlat al diabetului zaharat de tip 2, în asociere cu dieta și programul de exerciții fizice împreună cu alte medicamente pentru tratamentul diabetului zaharat de tip 2. Cum acționează Forxiga? Forxiga ajută organismul pentru a elimina excesul de glucoză prin urină. Acest medicament face parte dintr-o clasă de medicamente pentru diabetul zaharat de tip 2, numită inhibitori SGLT2. 1. Blochează o parte din absorpția glucozei la nivel renal. 2. Elimină o parte din glucoză când nivelul acesteia depășește nivelul necesar pentru organism. 3. Elimină o parte din glucoză prin urină. Excreția glucozei se observă după administrarea primei doze. Continuă în întregul interval de 24 de ore dintre administrări și este susținută pe toată durata tratamentului. Forxiga acționează independent de secreția și acțiunea insulinei. Am diabet. 2. De peste 45 de ani și nu am reușit să cobor glicemia sub 160 ml pe decilitru. Din momentul în care am luat dimineața o pastilă Forxiga de 10 mg, împreună cu Siofor de 1000 și Amaril de 2 mg, glicemia a scăzut la 130 ml pe decilitru. Deocamdată nu există nicio soluție pentru vindecarea diabetului. Va trebui să continuați să luați medicamentele recomandate, apoi să mergeți la control așa cum vă prescrie medicul. Tratamentul prescris vă poate ajuta în atingerea obiectivelor pe care le-ați stabilit împreună cu medicul dumneavoastră. Diabetul zaharat este o afecțiune frecventă. În lume există peste 450 milioane de oameni care suferă de diabet, iar în România sunt 1,5 milioane de persoane care suferă de această boală. Există două forme de diabet. De tip 1, care apare în special la copii și adolescenți și necesită tratament scenic cu insulină, deoarece pancreasul nu mai produce insulină deloc sau aproape deloc. Diabetul de tip 2, care apare mai ales atunci când organismul nu mai reacționează corect la insulina produsă de pancreas. Controlul glicemiei presupune o dietă echilibrată, exerciții fizice regulate, precum și tratament medicamentos, adeseori combinat oral și injectabil. Dintre toți pacienții cu diabet, aproximativ 90% au diabet zaharat de tip 2. Diabetul zaharat nu se vindecă, dar agravarea bolii poate fi întârziată. Obiectivul tratamentului pe care îl primiți este de a preveni complicațiile și de a trăi o viață normală. La persoanele cu diabet zaharat de tip 2, unele din cele mai frecvente complicații sunt cele cardiovasculare. Modificările stilului de viață, dieta, exercițiile fizice, renunțarea la fumat, scăderea în greutate sunt aspecte fundamentale de care trebuie să țineți cont pentru a obține toate beneficiile tratamentului. Valorile normale ale glicemiei măsurate pe nemâncate sunt în intervalul 80 până la 130 mg pe decilitru. Glucoza este un tip de zahăr sau carbohidrat care ajunge în corp prin alimente. În plus, glucoza este formată și în organism, în special în ficat prin procese metabolice complexe. Fără insulină sau cu insulină care nu acționează corect, glucoza nu poate intra în celule și rămâne în sânge, astfel că valorile mai mari ale glicemiei
e vorba de glucoza din sânge, au efecte negative asupra întregului organism. Una din cele mai frecvente complicații asociate cu valorile mari sau fluctuante ale glicemiei este afectarea inimii și a vaselor de sânge, astfel că aceste complicații ale diabetului cresc foarte mult riscul de apariția unor boli grave și decese. Reacții adverse, valori scăzute ale glicemiei, hipoglicemie, întâlnită frecvent atunci când se ia forsiga. Este vorba de infecții urinare întâlnite frecvent. În timpul tratamentului cu forsiga este importantă hidratarea corespunzătoare. 5 pași pentru protecția împotriva infecțiilor de tract urinar și genital. 1. Respectarea dietei, programului de exerciții fizice și a tratamentului zilnic. 2. Hidratarea corespunzătoare. 3. Urinarea frecventă. 4. Menținerea igienei personale cu păstrarea zonei intime curate și uscate. 5. Purtarea lenjeriei de bumbac și evitarea lucrurilor strâmte. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like și accesați butonul de subscribe, apoi atingeți clopoțelul pentru a primi notificări când voi face un nou video.